Dacă anul trecut am încercat la, mă rog, capitolul bugetar sau buget participativ, să mergem în cartiere, să avem discuții cu oamenii, n-au fost eficiente. Din păcate, au fost deturnate politic. Pentru că la acele întâlniri veneau domnii consilieri locali la PSD, președintele organizației la PSD, pentru că primar ce a făcut în Suceava. Acele dezbateri nu erau pentru noi, cei care eram aleși, din punctul meu de vedere și eu și dumnealor, trebuia cu toți să dăm dare de seamă în fața cetățenilor. Chiar și așa, conducerea administrației nu renunță la ideea realizării unui buget participativ și pentru anul 2019 în municipiul Suceava, dar schimbă radical forma. Astfel, propunerile sucevenilor pentru proiectele de investiție pe care și le doresc în 2019 vor fi încărcate pe o platformă online, unde pot fi votate, iar 10, care obțin cele mai multe voturi, vor fi finanțate cu câte 100.000 de lei. Bugetul total pentru proiectele participative este de 1 milion de euro. Etapele ar fi înregistrare platformă, în depunere de proiecte în perioada 15-11-15-12, analiza proiectelor din partea unei comisii executive a primăriei, să vedem dacă sunt fezabile, că dacă ceri luna de picior și nu se poate și nu depinde de primărie, sigur că nu intră în dezbatere. Deci analiză proiecte 17-12-21-12, vin sărbătorile Crăciun, anul nou, sigur că nu facem dezbateri, dezbatere publică, ceea ce înseamnă dezbatere publică, practic vot. Va fi o platformă, fiecare proiect va putea fi votat electronic. Sigur că o persoană poate să voteze mai odată, să lucrează din punctul ăsta de vedere, o să facem precizări la vremea respectivă. Deci în perioada 7-13 ianuarie se vor putea vota aceste proiecte. După care până pe 15 ianuarie vom da noi răspunsul final. Domeniile pe care se pot depune aceste proiecte este legat de infrastructură stradală, alei, trotuare, străzi, asfaltare, amenajare spației verzi, locuri de joacă, mobilitate și siguranța circulației, amenajare spații de interes public, mobilier urban, iluminat public, infrastructură de sănătate, infrastructură de cultură, infrastructură socială, infrastructură sportivă, infrastructură educație și proiecte pe digitalizare sunt cele 10 domenii la care ne-am gândit să poată fi depuse proiecte. În ceea ce privește cele 7 proiecte alese pe cartiere în urma consultărilor de la sfârșitul anului trecut, toate sunt într-un anumit grad de execuție.